Vă mulțumesc pentru prezentare și vă mulțumesc pentru înțelegere și amabilitate. Faptul că ați acceptat această prezentare care este de ecocardiografist într-o sesiune eminamente anestezico-chirurgicală. Este vorba de evaluarea ecocardiografică a funcției ventriculului drept și pentru că timpul este scurt am să trec peste introducere și am să trec direct la subiect. În anul 2010, Societatea Europeană de, Americană de Ecocardiografie împreună cu Societatea Europeană de Ecocardiografie au publicat ghidurile de evaluare ecocardiografică a inimii drepte. Ghiduri la care voi face referință în cele ce urmează, făcând astfel ca ventriculul drept să nu mai fie camera uitată sau ventriculul uitat cum a fost prezentat an de-a rânduri, ci mai degrabă o cavitate mai puțin înțeleasă decât ventriculul stâng. Evaluarea ecocardiografică a ventriculului drept este o provocare pentru ecocardiografist, pentru că ventriculul drept are o structură geometrică particulară, în sensul că nu are o formă geometrică uniformă, așa cum este cazul ventriculului stâng. În secțiunea longitudinală, el are o formă piramidală, în secțiuni transversale, formă de semilună. Împărțirea fiind în trei segmente, porțiunea de inlet separată prin crista supraventricularis de porțiunea outlet, iar a treia porțiune apexul cu o trabeculare intensă. În plus, de asemenea, diferit de ventriculul stâng, ventriculul drept are preponderent o contracție longitudinală pe baza stratelor din fibrelor din stratul subendocarnic, contracția fiind asemănată cu peristaltica intestinală, ea producându-se dinspre apex spre tractul de ejecție, rotația având un rol minor în contracția ventriculului drept. Disfuncția de ventricul drept se evaluează prin multiple metode ecocardiografice, atât metode clasice cât și tehnici moderne, ghidurile actuale recomandând evaluarea funcției sistolice regionale și globale, a funcției diastolice și a funcției globale. Incidențele ecocardiografice utilizate sunt mult mai numeroase decât la ventriculul stâng, ilustrând același fapt, și anume că ventriculul drept are o geometrie mult mai complicată decât ventriculul stâng. Sunt enumerați o serie de parametri privind evaluarea funcției sistolice regionale a ventriculului drept. Am să încerc să iau pe rând. Fracția de scurtare a tractului de ejecție a ventriculului drept este un parametru care se obține trasând modul M în secțiune parasternal ax scurt la baza marilor vase. Se măsoară diametrul diastolic și diametrul telesistolic al tractului de ejecție al ventriculului drept, iar diferența se raportează la diametrul diastolic. Se obține o valoare în procente și este un parametru care apreciază doar performanța sistolică a infundibulului ventriculului drept, fără a da informații despre celelalte porțiuni ale ventriculului drept. Poate cel mai vechi și cel mai utilizat parametru în continuare este TAPSE, care reprezintă mișcarea sistolică a inelului tricuspidian lateral. Distanța pe care inelul tricuspidian lateral o parcurge în sistolă, corelându-se foarte bine cu fracția de ejecție a ventriculului drept. Lucru demonstrat pe studii validate prin RMN, care rămâne în continuare gold standardul evaluării funcției ventriculului drept. La valori de peste 16 mm se consideră că funcția ventriculului drept, funcția sistolică, este normală. Ca și avantaj, este un parametru simplu, reproductibil, are valoare prognostică dovedită în studii în insuficiență cardiacă, embolie pulmonară. Din păcate, este dependent de presarcină și postsarcină. Nu ne putem baza pe valoarea lui, de exemplu, în cazuri de regurgitare tricuspidiană importantă și este un parametru unidimensional. Neglijează porțiunea outlet sau porțiunea septală a ventriculului drept. Un alt parametru care exprimă practic același lucru ca cel anterior, și anume contracția longitudinală a peretelui liber al ventriculului drept, dar este o velocitate. El se măsoară prin două metode, prin Doppler tisular pulsat, unde valori la peste 10 cm pe secundă se corelează cu o funcție sistolică normală a ventriculului drept.
Din păcate, putem spune acest lucru doar la populația tânără, pentru că la populația vârstnică nu există încă date despre valorile normale. Ca și dezavantaje, ca orice metodă de obrări este undependentă, este la fel un parametru unidimensional și nu se poate utiliza în valvulopatii tipus fibrene sau aritmii, cum este cazul fibrilației atriale. Aceeași măsurătoare se poate face și prin Doppler tisular color. Valorile însă obținute nu sunt superpozabile cu valorile obținute prin metoda anterioară, întrucât acestea reprezintă valori medii. Iată, prin analiza offline a imaginilor de Doppler tisular se obțin niște curbe. Velocitatea este corespunzătoare acestui punct. Un alt parametru obținut prin aceeași metodă este accelerarea miocardică în timpul contracției izolvolumice și reprezintă practic velocitatea maximă de data aceasta în timpul contracției izovolumice raportată la timpul în care se atinge această velocitate. Ca și avantaj, este un parametru mai puțin dependent de presarcină sau postsarcină decât cei menționați anterior. Și rămânând tot în spectrul evaluării funcției sistolice regionale a ventriculului drept, nu pot să nu menționez metode moderne, cum este imagistica de deformare miocardică, la baza căreia stă termenul de strain care reprezintă, de fapt, deformarea fracționată a unui segment miocardic. Deci, practic, este vorba de distanța cu care se scurtează un segment miocardic raportată la lungimea sa inițială. Acest parametru se corelează foarte bine cu contractilitatea peretelui liber al ventriculului drept. Interesant este faptul că de unde velocitățile sunt maxime în peretele bazal al ventriculului drept, valorile strainului, înregistrează valori maxime în segmentele apicale. Deci există un gradient invers decât cel întâlnit la vitezele de deplasare. De ce este important studiul acestui parametru? Iată un exemplu. La pacienții cu hipertensiune pulmonară, deși spectrul velocităților se păstrează relativ egal cu pacientul normal, în ceea ce privește curbele de strain, se constată o scădere marcată a strainului sistolic la nivelul segmentelor apicale și medii ale peretelui liber ventricular drept, înfățișate aici prin curbele de culoare roșie și verde. Ca și avantaje ale strainului, este un parametru care evaluează contractilitatea miocardică mai puțin dependent de sarcină, are valoare prognostică, dezavantajele constând în faptul că este o metodă dependentă de unghi, iar valorile normale înregistrează sunt incluse în intervale largi de confidență. O altă metodă prin care se poate determina același fenomen, respectiv strainul longitudinal, este ecocardiografia speckle tracking. Este o metodă non-Doppler și este bazată pe faptul că imaginile ultrasonice posedă niște mici particule, așa numiți speculi, specul care urmează mișcările miocardului în sistole și diastole. Măsurându-se distanțele dintre acești speculi, se poate determina strainul longitudinal. Este utilizat actualmente mai mult în cercetare, nu este recomandat în utilizarea clinică de rutină, dar iată o aplicație interesantă prin faptul că se poate determina care regiune a peretelui ventricular drept este mai afectată. Deasupra este un caz de hipertensiune pulmonară primitivă, în care observând că mai afectate sunt segmentele peretelui lateral al ventriculului drept, iată segmentul mediu și segmentul bazal are valori pozitive ale strainului, adică în loc să sufere o scurtare, ele se elonghează. Și iată un caz cu hipertensiune pulmonară severă, de data aceasta secundară unei cardiomiopatii dilatative ischemice, în care cele mai afectate sunt segmentele septului interventricular. Ca să trec și la evaluarea funcției sistolice globale a ventriculului drept, am să menționez pe scurt un studiu al unor colegi din Italia la pacienți post-chirurgie de valvă mitrală care au măsurat preoperator și postoperator la 6 luni diversi parametri reflectând funcția ventriculului drept. Iată, și am să exemplific cu TAPSE și velocitatea sistolică.
de unde TAPSE și velocitatea sistolică au înregistrat scăderi marcate, în schimb, fracția de ejecție a ventriculului drept măsurată prin ecocardiografie tridimensională a rămas nemodificată. De unde rezultă necesitatea evaluării funcției sistolice globale a ventriculului drept? Cel mai folosit parametru de ecocardiografiști, dar este un parametru surogat, este modificarea fracționată a ariei ventriculului drept, care se obține trasând ariile în diastolă și în sistolă. Diferența lor raportându-se la aria în diastolă, se obține o valoare în procente, corelată de asemenea cu fracția de ejecție obținută la RMN. Și ca să exemplific un caz, este vorba de un pacient cu valvulopatie mitrală, cu insuficiență mitrală severă prin flail de valvă mitrală anterioară și la care TAPSE și velocitatea sistolică sunt în limite normale, în schimb, aria fracționată a ventriculului drept este de 25%, trădând o disfuncție a acestuia. În ceea ce privește determinarea volumelor ventriculului drept, nu se pot determina prin ecocardiografie 2D, conform ghidurilor în vigoare, regina în acest domeniu fiind ecocardiografia tridimensională. Din păcate, ea are rezoluție temporală limitată și este dificil să vizualizăm tot peretele anterior sau tractul de ejecție al ventriculului drept la pacienți cu ventricul drept dilatat, cum este cazul hipertensiunii pulmonare severe. Este vorba de același caz prezentat anterior, la care fracția de ejecție a ventriculului drept determinată cu softuri dedicate a fost de 26%. Peste acest parametru am să trec că este mai puțin utilizat. Nu trebuie uitată și evaluarea funcției diastolice a ventriculului drept, care se face cu aceiași parametri ca la ventricul stâng, cei mai folosiți fiind raportul EPA, timpul de decelerare al undei E, și raportul EPE'. Categoriile sunt aceleași, relaxare întârziată, pseudonormalizare și restricție, ca și la ventricul stâng. Diferența este faptul că datorită variațiilor mari de viteze cu mișcările respiratorii în inima dreaptă trebuie măsurate în apnee post-expir sau se face o medie aritmetică a 5 bătăi succesive. De ce este importantă evaluarea funcției diastolice? Și am să exemplific tot cu un caz de hipertensiune pulmonară severă, la care toți parametrii au înregistrat valori normale, cu excepția funcției diastolice, un raport E supra A subunitar și, de asemenea, un timp de relaxare izovolumică măsurabil, creșterea acestuia sugerând disfuncție precoce de ventricul drept sau la pacienți deja cu disfuncție de ventricul drept cunoscută reprezintă un marker suplimentar de prognostic negativ. Ca și parametru de evaluare a funcției globale a ventricului drept este indicele TEI, care reprezintă suma timpilor izovolumici, timpul de relaxare și timpul de contracție împărțită la timpul de ejecție. Se măsoară prin două metode. Tot ghidurile actuale recomandă acest parametru numit index de excentricitate al ventriculului stâng, care reprezintă raportul dintre diametru anteroposterior și diametrul septolateral. Când este supraunitar, este patologic. La individul normal, acest raport este egal cu 1. Iată, în cazurile de supraîncărcare de volum, cum este un caz de defect septal atrial sau supraîncărcare de presiune, aici este vorba de un copil cu stenoză pulmonară congenitală, septul este aplatizat doar în diastol în primul caz. La cel de-al doilea caz, înregistrăm o aplatizare a septului și în sistolă și în diastolă. Și nu trebuie să uităm și evaluarea presiunii sistolice în artera pulmonară, care se face pe jetul de regurgitare tricuspidiană folosind ecuația Bernoulli modificată. Și practic din toți parametrii pe care i-am menționat până acum, valoarea presiunii arteriale sistolice este singurul parametru inclus în ghidurile, în scorurile de risc în chirurgia cardiacă. În ceea ce privește importanța funcției ventriculului drept în chirurgia cardiacă, este mâine o sesiune dedicată acestui subiect și am să sar peste acest diapozitiv. În concluzie, evaluarea ecocardiografică a funcției ventriculului drept presupune o abordare multiparametrică, deci nu putem descrie doar cu un singur parametru. Tehnicile ecocardiografice noi, Dopplerul tisular, speckle tracking-ul și ecocardiografia tridimensională compensează neajunsurile parametrilor unidimensionali clasici,
Ecocardiografia tridimensională constituie singura metodă care se poate folosi pentru cuantificarea volumelor 3D, singura metodă ecocardiografică. Studiul funcției diastolice de ventricul drept ar putea oferi date noi privind disfuncția precoce de ventricul drept, dar, desigur, sunt necesare încă studii ulterioare pentru a certifica valoarea clinică a acestor metode noi ecocardiografice. Tot ceea ce știm este infinit mai puțin decât ceea ce rămâne necunoscut. Vă mulțumesc!